YouTube, eu sunt Cine76 și astăzi o să facem un episod, de fapt o să deschidem o serie numită Survivor. Care e numită Survivor. Așa, și scopul nostru este să ajungem în End și să-l omorâm pe Ender Dragon. Și da, e acest mapă pe care am murit în episodul acela, Ender Dragon, și vreau să mă asta. Dar în acest episod o să fiu mai tăcut. Din anumite motive. Nu o să facă mai lege. Și da, este Survivor modat. N-am chiar să active ca să vă arăt cum se va numi, cum se numește asta. Așa. Să începem. O să începem prin a ne face o micuță casă. Nu că nu mă pricep la case, dar când vine vorba de Minecraft modat, de fapt mai mereu, mi-e foarte silă să fac case, așa că o să mă limitez la nu știu ce pătrățel și până la urmă cred că o să editez în timp ce fac. Nu, o să mă limitez la, de data asta chiar o să mă limitez la un pătrățel micuț cu 2 geamuri și atâta tot. Nimic mai special. Chiar îmi place să fac case, dar pe creativ și pe survival îmi place că n-am chestii mai bune. Un loc perfect, îmi place că papa nu-l tai, dar să îl tai, deja vine noapte. Să tai copacul ăsta micuț de aici. Acolo și îmi place că îmi face umbră. Nu, bine, oricum o să renovez casa când o să am chestii mai bune, o să-i fac acum așa foarte multe chestii. Acum să scăpăm de frunzele astea. Nu o să stau să le tai cu toate. O să le despart de orice chestie de aici, ca să nu poată să crească. Adică, știi și voi că frunzele dacă stau în aer, o să încerc să se dezintegreze singur. Să se dezintegreze. Ia, uite un porc. Avem și Craft Guide? Da, avem și Craft Guide și funcționează. Deja vine noapte. Mamă, că le-am făcut pe astea. Nu țin minte să le făcut. Hai să facem repede o cocioabă. Acolo punem ușa. Ups. Hai să facem repede crafting table. O ușă. Mamă. Dar stai că sunt pe peaceful. Opțiuni. O să mă dau pe easy momentan, sunt obișnuit cu modurile astea. Adică nu că nu știu ce niciun mod care adăuga mai mulți mobi n-a funcționat. Mamă, ce le am, nu mai să le facem. Când am început să spawneze. Spațiul stație de pe casă. Ce e? Piatră. Deja nu mai am copac. Și o să ne confruntăm cu noaptea, dar mai întâi o să văd cum să craftez niște iteme. Din Better Arcade. Nu știu dacă m-au auzit bine, presupun că nu m-au, adică părerea mea e că nu m-au auzit deloc. Nu, tool. Dar astea o să fac mai târziu. Repair staff nu trebuie momentan. Sună pe? Mamă, deja asta are. Da, asta de aici, uite, Better Arcade, uitați, aici sunt din Team Crafted, da. Ce începe Better Arcade, dar care e mai bun? Longbow, Flaming Arrow, nu știu care arc e mai bun. Dar pe Composite, Broken Drill Arrow, ia mă cum să faci. Deci un Broken Drill Arrow, nu vreau să văd cum să faci. Drill Arrow. Un piston, un redstone, 2 niște flint și 3, da. Ca să folosesc mai puține pistoane.
Nu trebuie, da? Clear. Jos de tot. Așa. Și vreau să fac un wand of missile. Hai de aici. Un block of gold, un bow și un arrow. Și e foarte puternic. Bă, trece noaptea când... Nu trece. Nu pot să zic, e bine, nu știu. Da, asta e. O să zic... Max FPS. Rising off. Asta e all. Da, cam are level. O să de asta. Tu nu înțeleg de ce nu e frică de mobi. Eu nu pot să stăpânesc frica asta. Adică când am iteme. Nimic că vine așa până la spate și mă sperie. Dar ce iteme să-mi pierd? Casa e foarte aproape. Și trebuie să dau sonoră mai mare. Sau un dacă e un mod ceva. Dacă mi-a schimbat și skin. Dacă mă întrebați ce e cu bara verde acolo din dreapta jos, este de la Mixcraft, mi se pare că e un... Uite porcul. E... Am auzit un nume. De la Mixcraft este un mod care poți extrage ADN-ul mobil. Crezi că nu mai trebuie să sar momentan. Așa, poți extrage ADN-ul mobilă și cu ajutorul, cu ajutorul neapărat. Și cu ajutorul altui aparat ne poți combina și să faci un spawner de un anumit mod. Dacă vă foarte mult chestia asta. Hai să începem să-l facem. În primul rând, într-un cop. Și doar atât. Știu că majoritatea oamenilor, adică și eu fac chestia asta, își fac la început numai chestii de lemn și eu vreau să economisesc cât mai multe lucruri. Oricum, chestia asta nu e ceva gen take it, ce vreau să fac un modul, că am mai avut take it și nu mai îmi plăcea, am plictisit toate modurile alea. Vreau să fac așa moduri cât mai diferite și să adaug și să fac cât mai realistic, dar nu realistic în sensul că îmi fac nu știu ce fabrici și tot felul de alte chestii. Nu o să-mi fac o sabie normală, o să-mi fac un big sword. Dacă mai țin bine minte cum se face, din câte știu eu se face așa. Da. Și este foarte puternic. Da, e ca o sabie normală de metal. Și uitați, e tot de Mixcraft. Mi se pare că pot să fac... Mi se pare că pot să mai fac ceva șmecher de asta. Ce accesor? Camo și stone, nu trebuie. Nu te năva. Da, și sunt obsedat de ordinea în inventar. Să se știe. Mi s-a părut că am văzut niște cod. Da, perfect. Chiar avea nevoie. Alea metal? Nu. Pentru secundă mi s-a părut că am văzut metal. Lapis lazuli, mamă, și sunt de la para 60. Nu prea am ce face cu lapis. Ba nu. Parcă putem să fac deceptin, nu știu ce chestie. O să vă arăt imediat despre ce vorbesc. Deceptim. Nu deceptibul. Uite, pot să fac un kiver. Pot să fac un match bike. Uite, mă. Web screen, my bad.
Dacă îți lăsuri, nu trebuie. Ce bine. Așa? Nu trebuie nici computer interface. Eu vorbeam despre uite chestia asta. Magicit, nu decepti, nu știu ce chestie, decepti, nu știu ce chestie, e relativ crafted. Deceptibonk. Uite, Deceptibonk. Așa. Vreau să-mi fac un Magitech Armor sau un Proto Armor. Proto Armor e mai bun, că e mai rapid, dar se face mai greu. Deci, așa. Uite. Mai nou decât, adică Magitech-ul e o dată niște chestii. Mă rog, care e diferența între astea două e că sunt puse diferite astea speciale. În fine. Să mergem sus. N-a venit ziua? Da. O să mai avem nevoie de câteva minute în plus. Eu vreau să iau doar un cobblestone pentru a face un furnal, dar mi-am dat seama că am nevoie de mai mult. Să nu ocup prea mult spațiu. Să economisesc așa destul spațiu. Nu, n-am ce vede. Lasă-l acolo. Și uite-l. Să mai fac un trocop. Nu, de fapt nu, momentan nu. O să vin când o să ne stănesc. Am să nu dau de un chei. Nu-mi place să dau de chei. Au un spider. Uite metal. Nu mi-e frică ce mai mult de mobi, de fapt trebuie să dau față ce mai mult mi-e frică că nu m-au auzit bine și că fac videoclipul ăsta degeaba, dacă de da. Ce... Pot să fac ceva special dintr-un mod cu el? Da, un mix de DNA, pink și... Lol, credem că facem un DNA recolter, nu știu ce chestii. În fine. Tin ai dat? Și copper? Ah, sunt unul de DNA. Uite și cu ăsta, cu chestiunea asta pot face, pot combina ADN-urile de mobi. Uite mă, bicicletă mă. Da, trebuia să văd. Îmi trebuie la mult spikes, bicycle frame, ăsta. Ender bar, bicycle seat. Vreau să mai fac și roți. Asta e roți de mașini. Astea sunt roți de mașini. Da, știu. De la Cars and Drives. Mai mult gol. Nu e o problemă. Da, nu prea am nevoie, așa că nu. Moment. Adică așa din eu că n-am nevoie. Dar niciodată nu strică niște gol. Chiar ar avea niște... Chiar aș vrea un proto-harm. Spațiu ușa. Dar sunt pe piscă, nu poate să spun. Pe easy, nu poate să mai spun. Să vezi. Să vezi de aici și am masacru. Adică spun că nu mai e nimeni pe server. Dar, cred că mie. Cred și singur în cameră. Nu aș poate ușa, hai. Nu. Bă, cine mai ne vede? Am și uitat de mor, m-aș și speria sus. Dar și atât de mine. Uite, tot de mine. Dar care te mai bine. Eu mi vilează.
Hai repede, dă-l că mă rău. Hai mă, cine vrea să-mi morfează Spider și alte chestii, mă, că nu pot să intru. Nu pot să intru în casele. Ieri dimineața. În sfârșit. Moare de foame. Mamă, ce mai trebuie și mie un carrot acum. Să fac o fermă așa frumușică și să mulțesc niște păcușuri. Nu trebuie să vedem mai. Vedem, da. Ia să vedem dacă chiar are 6. Uite. Da, 6. Dar nu știu, uite, chestia asta trebuia să-mi facă o lopată. Și mi-a scos lopata ăștia de la Mixer din ei. Ăștia de la Mix și nu mai știu cum zic. Mi-a scos lopata. Da, decât lopata de metal. Ce mi-e vrea spedere? Ce mi-e vrea? Copilași, Heber. Ce mai eleganți copilași? Heber, muffin, dar nu știu de ce vreau eu să ies afară. În momentul de față nu prea am ce face. Decât să minez. Așa. Clipper. Și aici n-am nici game-uri. Da, că asta nu se folosesc niciun game-ul altceva, niciun. Nici măcar mob briefing. Să-l dau pe fază. Și asta e. Nu știu de ce sunt negru. Deci să nu am întrebat. Așa, și acum vine momentul. Nu scuzați, sigur. Așa cum vine momentul când trebuie să mai folosesc niște lemn și îmi dau seama de ce voiam eu să ies afară ca să mai iau niște lemn. Găciuri. Nu, pe asta îl las. Că ăla îmi place să-l folosesc în fac case și alte chestii. Da, scrie pe așa. Uite-mă că aici nu mă văd întunecat. Giu. Aici și eu mă văd întunecat. Uite, când sunt 2 de ele, nu mă văd întunecat. Nu știu de ce am mai lăsat decât unul nefăcut până la urmă. Sunt așa peritată, încât îmi vine să-mi prind o palmă și le fac pe geam. Am făcut un târnăcop de lemn. Nu, hai, că graba e grabă, dar nici chiar așa. Nu. Am făcut de piatră. Acum, hai că chiar mă doare cap. Cum să fac așa ceva? Chiar am făcut unul de piatră până la urmă. Dar am văzut pe ăla vechi de lemn care lui avut eu aici. Și m-a enervat. Doamne, să-mi iau ceva în plus de mâncare. Nu are nevoie de nimic. Nu, de fapt o să pun că altfel să spawneze mob și vin în casă. Chestii nașpa. Nu, pentru moment. De fapt n-a fost chiar o idee, n-a fost chiar ceva rău. Să fac mai multe zile încoace. Oricum, în general, că eu nu vreau să fac case șmichere, ideea e că găsesc mai mult metal, gen, eu mai am nevoie acum decât de 4 și fac 2 târnăcoape de metal, după aia mă duc, fac niște streamer și găsesc diamant.
După aceea ce fac eu cu diamantele alea? Cu diamantele alea îmi fac târnăp. Da. Da. În momentul de față nu sunt fericit. În momentul de față sunt nervos. De fapt, nu sunt chiar așa nervos, pentru că, da, sunt diamante. Pentru că nu sunt undeva să zic că trebuie să lege chestii, să fac poze cu coordonatele, că e fix în mină, dar n-am tot în cop. Și decât unul, din câte văd eu. Totuși nu e idee rea. Totuși nu e nimic rău. Ideea e specială. Și acum tu ce vrei să fac o lopată în timp? Ha, mă rog. Chestia asta mă enervează. Deci fii atenție. De când să găsiți diamante la 40? Băi, e diamant, nu? Da, mă, e diamant, că ce ce din spate. Nu te iei, bă. În fine, vreau 3 diamante. Bă, deci, fii atent că noi să iau și la prietenii mei. Hop, să bloca nici. Oricum, vreau să zic că, după o să zic ce vreau să zic cu diamantele. Seria asta, Survivor, o să fac numai single player. Probabil că o să fac multiplayer mai târziu, dar nu pentru că eu îmi dau prioritate la Minecraft când filmez acum, ca să nu am lag. Deci, față de mai devreme când am filmat, adică când am filmat videoclipurile alea, cu Copper, da. Când am filmat videoclipurile alea cu reacția mea la videoclipul, mamă, Silver, perfect, mai mult decât diamantul. Da, chiar e. Atunci aveam 10 FPS, în momentul de față am 60 FPS și chiar filmez. Pentru că am priority high, dar dacă eu vreau să fac multiplayer, când este de high, nu o să pot să vorbesc pe Skype cu prietenii mei și o să am și la inițial. Dar probabil că o să pot să fac chestia asta. Dar știți și voi, este foarte dacă să poți să te joci așa normal, dar să filmezi și să vorbești în scris cu prietenii tăi, că mă, tu poți să vorbești. Ideea era că stric și îl combin cu asta, da? În fine, știți și voi că nu e mișto. Da, mă, silverul ăsta chiar se scoate numai cu ăla de... Numai cu ăla de metal sau de diamant. Ceva îmi zice că de ăla de diamant. De îndată ce e mai bun decât diamantul. Mă, vreau și eu niște metal. Hai mă, nu dai și mie un metal. Uite, ia uite, testul ăla. 7. La nivelul 7 găsesc diamante pe aici. Deci am găsit diamante, dar n-am găsit și eu 3 metal. Adică vorba de diamante, că nu este decât un diamant. Hai să fac stream. Poate găsesc niște metal. Nu știu, mă, dar metalul se găsește mai mult când e la o înălțime mai mare sau mai mică? Asta și mă gândesc, că nu sunt sigur. Du-te, mă scos de mine. Ups. Nu mai pun și eu toate. Mi-am făcut niște toate degeaba, că nimeni că n-am pus. Ce-mi face sabia asta? Și pe dacă vine diamant. Mă enervezi? Hai că te sparge să nu dai bă. Nu. Vă spun clar, lumea asta nu avea nicio bănuială cât de chestii poate să fie în ea. Nu prea știu multe despre modurile astea că le-am băgat. Că le-am băgat de o zi, pe cele mai vechi de, cred că de vreo 3 zile sau 2. Și cele mai noi le-am băgat
o oră, două, când am venit de la școală. Când am venit în fine. Și nu știam nimic despre mă asta, că găsesc atât de multe chestii. Și nu aveam nicio idee cât de ușor poți să găsești. Cât de ușor poți să găsești niște silver. Îți de diamant, dar ales se spune. Da, și vedeți pe ce mai ca să ham. Da, am zis ham. Îmi place să pun hârcă mie. Adică, mai niciodată nu e voi, dar când îți place mie. Da, mă, mersi. Mă, deci nu mai știu ce să mai fac. O să mai caut niște metal. De la 55. De la, nu de la. De la, că doar e survival. Doar e survival. Așa. Cred că... Hai să facem așa o idee. Dacă în 3 minute găsesc metal, mai filmez. Dacă nu, opresc și mai filmez următorul episod haltă. Obișnuiți-vă cu genul ăsta de umor. Așa nesărat cum o fi el. Și nițelele tarde. Un pic de rimă. Hai metal să ne ocupim cu tine. În fine. Mi-e chiar mi-e frică că nu s-a auzit nimic în videoclipul ăla. Vă dați și voi boxele la maxim și băgați basul on. Că merge. Bă, nici acum chiar putem să folosesc o toată. Opțiuni vine o secvență. Da, mai prea chiar uite. Că dacă pun modi, să vedem. Bai. Așa mai zici. Hai mă că fac strip mai. Hai să fac strip mai. A trecut un minut. Aoleu, hai că aveți noroc. Deci mă duc să iau diamantul, silverul, copperul. Și mai o să mai fac rost la niște diamante. Că avem noroc. Adică nu e chiar noroc, că în general cam așa se găsește metal. Da, chiar am. Ce să zici, dacă ai talent, ai și noroc. Îți pun angel. Îmi amintesc când, ia să zic, când eram mic. Când eram și un noob. Și mă jucam la un prieten, că de nu știu ce eroare și trebuia să fac update-uri, dar mă rog, eram noob. Și nu știam nimic. Și aveam un fel de verandă. Și puneam dirt la intrare pe verandă, adică, mă rog, nu sunt sigur cum îi zice, dar mai avea încă un set de uși pe aici, să știi că intre pe un hol foarte micuț, 2 blocuri, și după aceea aruncată uși. Și puneam la intrare în verandă, după aia și pe dinăuntru, așa. Și să zicem că aici mai e o chestie mică, verandă, și pune așa pe tot. Da? Îl las așa. Să zicem că povestirea aia micuță a fost doar un pretext. Ca să pun eu dirt. Dar nu, chestia aia chiar e adevărată. Și acum chiar mă deranjează sunet. Mă rog cum am făcut ciudat în fie. Chiar mă deranjează sunetul ăla. Acum am zis că eu stau în pești. Sunetul ăla când sparg zombii ușa. Mă deranjează foarte rău. Ca să vin și nici că lumina. Da, chiar bine. Știi și voi logica ca Minecraft-ului că nu e făcut mult realitate. Aoleu. Da. Nu am băut. Nu, să nu ce am niște.
niște lemne repede. Shit. Mamă, deci dacă știți voi cum am făcut, mamă ce-am sărit în sus. Vedeți-mă, am zis și eu, cred că vă dau bala mea cu videoclipul ăsta. Casa mea upgradată. Când mă rog, acum e la stadiul de cobblestone. Și de-aia o să facem chestiunea asta. Am văzut și un zombie. Aoleu, tată. Mamă, am eu o boală, cred că e, nu știu, sigur. Am eu o problemă. Când vă sperie așa dintr-o dată, adică nu sperie în... mă uit la filme horror sau sunt speriat că am pierdut cheia de la casă sau nu știu ce. Când mă sperie așa, la bă, chestia aia, când face cineva, bă, înțelege? Mă mănâncă la sub braț. Și acum îmi vine să mă scap cu furculița. Îmi vine să mă șcar. Dacă înțelegeți ce vreau să zic. Dacă înțelegeți. Nu, și mi-a băgat fratele meu melodie, dar în cap nu m-a pus să mă muscări. Și mă scoate. Hai că mai lăsăm încă pe ăla acolo, așa la mine. Hai să pun și eu toți în casă, să nu se spaneze mult. Că sunt cam ostili. Da. Deci, de-aia am vrut eu să pun piscul atât. Mă, ce e, mă? Tu n-auzi, mă, că am zis că ești hostil? Uite și diamante. Dacă zic că ești hostil, înseamnă că nu te chem, nu te primesc. Mamă, ce? N-ai pătrat. Nitos. Și cea mai grea chestie trebuie. Overkill. Nu știu, mi-a la overkill. E după lipă, aia ușor. Iberian. Ce alte robe? Uite, mă, ce mă enervează că nu mi se regenerează și mie viața. Adică mi se regenerează așa, hârtie, tot. Chiar e un diamant. Vă rog și-o, lăsați. Du-te, mă, că nu merge. Du-te, bă. Mă, nene, v-am zis eu, mă, că sunt atât de căpătare de diamant. Așa, lăsați-mi și mie în comentariu o idee de un program pe care să-l folosesc ca să editez videoclipurile. Și cu un logo, că nu știu ce logo să-mi pun. În general, eu foloseam Camtasia și îmi zicea un prieten să folosesc o chestie AVO, ceva de genul, nu știu. Nu prea mai țin minte, mi-a zis astăzi, oricum. Deci e diferență mare, mă. Vă dați seama, uit. Și dacă îmi zici că am neumultromicroscopic fășulic vulcaniconioză la creier, care e imposibil că e în de pământ. Și pe asta o uit. Dacă mi zicea cu 2 minute. În fine, ideea e că sunt plictisit și să vă spun câteva chestii. Eu când sunt plictisit, încerc să omor plictiseala și spun chestii aiurea. Care chestia asta cred că am inventat-o eu. Nu sunt sigur. Dar chiar fac, uite. Bună, așa, și sunt plictisit. Cel mai rău e când mi-e foame, sunt hiper plictisit. Când mi-e sete, sunt mai rău plictisit. Când sunt plictisit, îmi vine așa, în fiecare secundă mai multă plictiseală. Și în momentul ăsta mi-e sete. Și sunt plictisit. Plictisit natural și plictisit de la sete. Adică pot să mă duc așa, dar știu și eu, nu e.
Urât. Ui, nu. Ce ai, mă? Ce e cu hapa aia acolo așa? Strongul. Aoleu. Cea mai nașpa chestie ever. Nici nu-i Stronghold. Nu-i sau. Silva sau gol? Gol. Ia. Eu zic chiar bine. Nu mai am ce face. Îmi trebuie 9 gold. Un harc și o săgeată. Deci 1, 2, 3, 4. Și ați văzut și voi de ce îmi trebuie un goldul ăla, arcul și săgeata. Ca să-mi fac un Wand of Missile. Dacă vă întrebați ce face un Wand of Missile, HP și click dreapta și trage cu un arc. Era frică ce cu un arc. Și trage cu o săgeată. Și nu folosește nimic mai mult decât durabilitatea. Dar nu are prea mare. 900 ceva de zi. Da, cam o spate de muniție. Tot nu știu de ce săream. Probabil din cauza că eu nu știam că... Așa, deci, pai. Probabil din cauza că eu nu știam chestia asta e foarte mică. Mai mult cuvânt. 1, 2, zi să fiu mai mult de 4. Te rog eu. Nu e 8. 8 metale. 5. Uita. Uite și de-aia voiam eu să mai meargă să-mi fac o lopată. Și nu pot să-mi fac o lopată. Și ce să fac acum? Eu după ce am vrut un... Pardon, mă scuzați. Eu după ce am vrut să cad în lava. Bă... Uitați cum e. Eu am cam plictisit. Deci și chestia asta aș vrea ține așa. Și uite bă, ăla de uite cum o face. Vine aici. Am să pe neanii, am să pe neanii, am lansez. Așa. Deci, ideea e că încheiem videoclipul aici și ne mai vedem și altă dată. Nu e ceea ce pare. Deci, la revedere! Diamond!